Hei, salutare tuturor! Numele meu este Carol și sunt consultant în marketing digital. Ajut antreprenorii să adapteze, să dezvolte și să-și promoveze afacerile în mediul online. În tutorialul de astăzi vom învăța pas cu pas cum să facem un magazin online pentru afacerea noastră, pe care am intitulat-o Casa cu legume. Vom vinde legume și fructe proaspete, exact ca un aprozar, dar vom face toate astea pe internet. Pentru cei mai experimentați dintre voi, care știți deja cum se achiziționează găzduirea și domeniul pentru un site sau cum se instalează și cum se configurează WordPress, vă recomand să derulați direct la capitolul 4. Pe toți ceilalți, care doriți să parcurgeți fiecare etapă pas cu pas, vă invit să începem cu începutul. Orice website are nevoie în primul și în primul rând de două lucruri. Fie el site de prezentare, fie că este un blog, fie că este un magazin online, cum este cazul nostru de față. Și aceste lucruri sunt un loc unde să-l găzduim și un nume de domeniu. Da? Nume de domeniu este, de exemplu, www.google.com sau www.emag.ro. Și pachetul de găzduire și numele de domeniu le vom achiziționa de la namebox.ro. Namebox sunt o firmă de găzduire românească cu care eu lucrez de câțiva ani buni și de care am fost și sunt în continuare foarte mulțumit. Prin urmare vă recomand cu drag. Linkul va fi în descriere, deci nu vă faceți griji. Ok, aici, după cum ați văzut, ne facem un cont nou la cei de la Namebox. Completăm cu atenție fiecare căsuță. Sunt anumite căsuțe speciale pentru firmă, în cazul în care dețineți o firmă, pentru facturare. În rest, sunt căsuțele normale, nume, prenume, adresă, oraș, parolă și așa mai departe. E un formular de completare a datelor pentru crearea unui cont nou, general, cum găsiți pe majoritatea site-urilor. După ce completăm cu atenție toate datele solicitate și apăsăm butonul Înregistrare, suntem transferați automat în contul nostru de client. Aici avem o mulțime de opțiuni, de exemplu să vedem ce servicii am achiziționat noi aici pe Namebox. Evident, nu am achiziționat niciun serviciu încă. Să ne aducem aminte de ce suntem aici. Vrem să achiziționăm un serviciu de hosting, da? De găzduire. Mergem aici jos și selectăm găzduire WordPress. Pentru că noi vom folosi platforma WordPress pentru a crea magazinul nostru online. Aici avem cele trei opțiuni de găzduire de tip WordPress. VP Starter, VP Plus și VP Guru. Eu personal am achiziționat VP Plus, dar asta e din cauza că folosesc mai multe domenii. Voi nu o să aveți nevoie mai mult de VP Starter, cel puțin pentru început. După cum vedeți, dacă plătim în avans pentru un an de zile, primim domeniul gratuit. Apăsăm pe comanda acum. Aici ne alegem un nume de domeniu. Da? Numele pe care vrem să-l poarte magazinul nostru online, da? Sau site-ul nostru. Putem să ne alegem cu extensia .ro, .com, .eu, orice extensie ne dorim, dar noi vom alege .ro. Atât timp cât vrem să-l realizăm pentru România. Mai avem două opțiuni: să transferăm domeniul de la un alt registrar în cazul în care îl deținem deja, sau tot așa, în cazul în care îl deținem deja, să actualizăm noi name serverele mai târziu. Ok, noi înregistrăm un domeniu nou, alegem numele pe care îl dorim, îl tastăm în această căsuță. Eu am ales Casa cu legume, voi alegeți ce doriți voi. După ce apăsați butonul Bifați, veți primi un mesaj. Eu am primit felicitări, casaculegume.ro este disponibil. Voi o să primiți la fel raportat la numele pe care l-ați ales voi. Sau cum că nu este disponibil și atunci va trebui să încercați
alte variante. Până când veți nimeri un nume care să vă convină și în același timp să fie liber. Dacă numele tastat de noi este disponibil, ne mai asigurăm, încă o dată, cu atenție, să nu cumva să se fi strecurat vreo greșeală, să nu cumva să fi tastat greșit vreo literă și să nu fim atenți să continuăm procesul și să ne trezim după ce îl plătim că nu e cel corect, cel dorit de noi. Dacă toate astea sunt în regulă, apăsăm pe butonul continuare. În acest ecran ne putem alege tipul abonamentului, după cum scrie, perioada de facturare, da? Avem trimestrial, semianual și anual. La anual, după cum vedeți și după cum v-am spus mai înainte, dacă alegem să plătim pe un an întreg înainte, primim domeniul gratuit, adică nu mai trebuie să-l plătim. Și aici în dreapta vedem suma totală pe care va trebui să o plătim. Eu pentru acest tutorial am ales varianta de plată trimestrial pentru a ține costurile cât mai scăzut, să vă faceți o idee despre cel mai mic cost pentru un pachet de găzduire și un domeniu. Aici, opțiune de configurare, nu avem nevoie de nimic momentan, nici la extra opțiuni. Dacă suntem în regulă cu ce am ales, putem să apăsăm butonul continuare. Ok, aici trebuie să completăm, în cazul în care suntem persoană fizică, trebuie să completăm CNP-ul sau dacă vrem să primim factură pe firmă, completăm datele firmei, cuiul și numărul de la Registrul Comerțului. Apăsăm continuare. În acest ecran avem finalizarea comenzii, avem un sumar cu toate serviciile pe care le-am achiziționat, în cazul nostru serviciu de găzduire VP Starter, și un domeniu înregistrat. Un domeniu costă 43 de lei și 37 de bani pe un an. Putem să-l prelungim, putem să alegem să plătim pe mai mulți ani. Apăsăm finalizare comandă. Aici ne asigurăm că toate informațiile sunt corecte. Completăm căsuțele care mai trebuie completate. Și mergem jos la detalii de plată. Aici alegem metoda preferată de plată, da? Prin transfer bancar, prin PayPal sau prin plata cu cardul direct acum. Eu am ales plata cu cardul, am bifat că sunt de acord cu termenii și condițiile, completez acest cod, care e diferit la fiecare, și apăsăm în continuare finalizare comandă. Suntem redirecționați către pagina de plată. Aici oricine care a mai făcut o achiziție online știe că trebuie introduse datele de card. Și după ce plătim, suntem transferați într-o nouă pagină de confirmare a comenzii unde primim numărul nostru de comandă. Ok, mergem și deschidem e-mailul specificat la crearea contului, unde vom găsi mai multe mail-uri primite de la Namebox, unde cel mai important este cel intitulat Informații cont de găzduire. Îl deschidem. Aici avem mai multe detalii de care vom avea nevoie pe mai departe. Avem un user și o parolă de la contul nostru de Control Panel. Control Panel este contul de administrare a site-ului nostru. Avem două adrese, una de IP și una normală cu litere, cum este cazul meu aici, casetelegume.ro, 2 puncte și un număr, urmat de un număr. Avem detaliile serverului și name serverele. Ok, în e-mailul despre care am menționat mai înainte, apăsăm pe unul dintre cele două linkuri care ne duc în Control Panel, unde încercăm să ne logăm cu userul și parola care se află de asemenea în același mail. Ce trebuie să țineți minte aici e în cazul în care niciunul dintre cele două linkuri nu funcționează, este normal pentru început, pentru că încă nu este propagat domeniul achiziționat foarte recent.
poate să dureze de la câteva minute, zeci de minute, până la 24 de ore chiar. Dar după câteva ore, în cazul în care nu funcționează, după câteva ore de la achiziționare, puteți să scrieți un tichet de suport celor de la Namebox și sunt sigur că vor rezolva situația. Odată ce am reușit să ne logăm în Control Panel, mergem în josul paginii și căutăm executabilul care se numește WordPress. Dedesubt de Softaculous Installer este o icoană care se numește WordPress, apăsăm pe ea. Aici vom instala WordPress-ul. Apăsăm pe Install Now. În această fereastră de configurări pentru instalarea WordPress-ului trebuie să fim foarte, foarte atenți. Avem la categoria Choose Installation URL, avem acolo HTTPS, avem numele domeniului și în acea căsuță unde scrie in directory avem scris VP, ștergem acel VP. În acea căsuță in directory trebuie să fie goală. Da? Trebuie să instalăm WordPress-ul direct în folderul casaculegume.ro. La Site Settings, la Site Name, da? La numele site-ului trecem numele site-ului cum îl are fiecare. La Site Description, da? Descrierea site-ului, scriem ce dorim. Eu aici voi trece legume și fructe proaspete. Mai departe, la Admin Account avem cele două informații, Admin Username și Admin Password, foarte importante, pe care trebuie să le ținem minte neapărat. Cu ajutorul lor ne vom loga în WordPress. Și pe lângă astea mai trebuie să introducem și un e-mail de administrator, la fel, pentru contul de WordPress. Încă o dată, repet, aceste informații de aici, de la Admin Account, sunt foarte, foarte importante. Mai departe, nu selectăm nimic la plugins. La limbă, în schimb, vom alege de la Choose Language, Select Language, vom alege româna. Să instalăm WordPress-uri direct în limba română. La Advanced Options rămâne totul așa cum aveți fiecare dintre voi. Nu schimbăm nimica. Și introducem încă o dată un e-mail și apăsăm Install. Acum se instalează WordPress-ul pe serverul nostru și aici, în acest ecran, avem datele de logare. Avem adresa unde ne vom loga tot timpul. Va fi HTTPS, adresa voastră .ro /vp-admin. Deci, de la această adresă ne vom loga tot timpul la WordPress. Asta trebuie să o notăm undeva sau să o salvați undeva. Acesta este ecranul de configurare pentru WordPress, panoul nostru de control. Vedeți că sus suntem la adresa site-ul meu.ro /vp-admin. Da, am fost logați automat aici, de obicei nu se întâmplă așa. Când vreți să mai ajungeți în această fereastră, veți tasta adresa site-ul meu.ro /vp-admin și vă veți loga cu datele pe care am spus că trebuie să le ținem minte. Da? Sper că le-ați notat undeva. Începem cu o curățenie rapidă, mergem la module, le selectăm pe cele existente. De pe drop-down-ul de sus selectăm șterge, aplică. Vom șterge aceste două module de care nu avem nevoie momentan. Mergem la comentarii, la fel ștergem și acest comentariu, îl aruncăm la gunoi. După aceea putem să mergem la gunoi și să-l ștergem definitiv. Avem când mergem cu mouse-ul deasupra lui, apare șterge definitiv. La fel la pagini, selectăm Sample Page, Privacy Policy îl lăsăm în pace pentru că vom avea nevoie de el la magazinul nostru online. Aruncăm la gunoi Sample Page
și îl ștergem la fel definitiv, mergând la butonul la gunoi. La articole, la fel, singurul articol îl vom arunca la gunoi și îl vom șterge din nou definitiv. Apăsând pe panou de control, revenim la ecranul principal din WordPress. Mergem la setări. La setări generale avem titlul site-ului, sloganul, putem să punem ce ne dorim noi. La adrese, la adresă WordPress și adresă site să fim atenți să fie HTTPS. Mai departe putem să modificăm diverse setări, cum e data, ora, fusul orar, căutăm București, cu ce zi să înceapă săptămâna, limba site-ului, în cazul în care n-am reușit să o schimbăm înainte, putem să o schimbăm acum și întotdeauna apăsăm pe salvează modificările. La scriere nu modificăm nimic, la afișare putem să nu modificăm nimic, la fiecare modificare puteți să citiți ce se întâmplă dacă schimbați ceva. La discuții nu modificăm nimic. La legături permanente, asta este o modificare foarte importantă. La setări comune vom muta pe structură personalizată. Ștergem tot din căsuța în care se poate modifica și adăugăm după cum urmează categoria, category și post name și salvăm modificările. Este o modificare importantă care ne ajută în a fi găsiți mult mai ușor în motoarele de căutare, cum este Google, de exemplu, în căutările de pe Google. În cele ce urmează vom instala modulul de WooCommerce, adică motorul din spatele magazinului nostru online. Ok, mergem la module, adaugă modul, tastăm în bara de căutare WooCommerce și selectăm primul modul dintre rezultate, apăsăm instalează acum. Modulul se numește WooCommerce, este creat de Automatic. Imediat ce se instalează, îl vom activa și imediat după aceea suntem transferați într-o fereastră în care trebuie să configurăm setările WooCommerce. Și avem după cum urmează, unde se află magazinul tău. Aici vom selecta România, vom introduce adresa, cu stradă, oraș, județ, cod poștal. În ce monedă accepți plățile? Vom selecta leu, evident. Asta în cazul în care dorim să vindem în România. Putem să creăm magazin online pentru orice țară. Și vom alege moneda respectivă. Vom selecta și voi vinde de asemenea produse sau servicii în nume propriu. Apăsăm să-i dăm drumul și apăsăm continuă. La plată vom apăsa pe plăți online, offline, vom apăsa pe plăți offline și vom selecta numerar la livrare. Îl vom trece on. Apăsăm continuă. La livrare selectăm modalitățile de livrare. Pe România avem forfetar și livrare gratuită. Putem să selectăm livrare gratuită. Putem să facem una dintre posibilitățile de livrare să fie gratuită. La locații neacoperite le vom dezactiva. Și mai jos avem kilograme și centimetri. E foarte bine.
Puteți să selectați ce doriți voi, apăsăm continuă. În fereastra următoare la recomandat vom deselecta toate opțiunile, nu avem nevoie de ele momentan. Avem opțiuni sau să sărim peste acest pas sau le deselectăm și apăsăm continuă. În fereastra aceasta cu Jetpack-ul vom apăsa sar peste acest pas. Nu avem nevoie în momentul de față. Am ajuns la final. Să fim siguri că mailul care este introdus este cel corect. Și putem să trecem mai departe, apăsând pe vizitează panoul de control. Să ne ducem aminte, panoul de control este fereastra principală din WordPress. Dacă mergem înapoi la module, vom vedea că avem instalat modulul WooCommerce. Și ne apare în partea stângă o categorie nouă intitulată WooCommerce, pe care dacă apăsăm vom primi un dashboard cu vânzările și toate performanțele magazinului nostru, care momentan sunt pe 0 pentru că nu am avut, evident, nicio vânzare. În această etapă vom instala o temă pentru site-ul nostru din WordPress, pentru magazinul nostru online. Tema reprezintă caroseria, putem să-i spunem, da? Reprezintă designul site-ului nostru. Dacă mergem sus la casa cu legume și apăsăm pe vizitează site, vom vedea cum arată în momentul de față site-ul nostru, da? Mergem înapoi la panoul de control, unde putem să ajungem mergând sus în stânga cu mouse-ul deasupra denumirii magazinului nostru, casa cu legume, și vom avea acolo, se va deschide un drop-down, un meniu, de unde putem să alegem panou de control sau putem pur și simplu să apăsăm butonul back al browserului. Mergem la aspect, teme. Aici vedem toate temele care sunt instalate și respectiv tema care este activă. Vedeți că temele care nu sunt active, apare un buton previzualizează live. Putem să ștergem celelalte teme, intrăm pe detalii temă și mergem la șterge. Ok. Nu avem nevoie de ele. Vom instala o temă nouă, separată de acestea deja instalate. Adaugă temă. Și căutăm din nou, la fel ca la module, căutăm în bara de căutare Storefront. Apăsăm pe instalare. În timp ce se instalează, vă povestesc că Storefront este o temă produsă de WooCommerce, de cei care au produs și modulul de magazin online în sine. Apăsăm pe activează. Tema noastră în momentul de față este activă. Mergem la meniul de pagini și vom vedea că WooCommerce-ul a construit, a creat un număr de pagini specifice pentru magazinul online, cum este contul meu, coșul, pagina de comandă și așa mai departe. Acum vom crea și noi o pagină, mergând sus la adaugă pagină. Și vom încerca să creăm pagina de acasă, da? Homepage-ul, pagina principală a magazinului nostru, o vom intitula acasă. Apăsăm pe butonul publică și din nou pe butonul publică. Apăsăm pe vezi pagina, se deschide într-un alt tab și vedem cum arată în momentul de față, da? Magazinul nostru online cu tema pe care am instalat-o. Momentan nu este configurat. Închidem acest dialog. Mergem tot în dreapta, să fim pe tabul document, mergem la atribute pagină. La șablon vom selecta lățime completă. Dintre cele 3 opțiuni, noi vom selecta lățime completă. Da? Mergem sus să actualizăm. Apăsăm butonul actualizează. Mai apoi mergem la setări, la afișare
și vom face modificarea. Vom muta de pe afișările tale pe prima pagină să fie pe o pagină statică. Și aici vom alege pagina creată de către noi mai înainte, denumită acasă. La fel, la pagina articole, vom putea alege o pagină denumită blog când va fi cazul. Salvăm modificările. Și acum, când mergem să vizităm site-ul nostru, pagina principală, care se va deschide, prima pagină, va fi cea creată de noi, pagina acasă. Aceasta este homepage-ul nostru, da? Pagina principală a magazinului nostru. Unde avem un meniu, unde avem un coș, putem să intrăm în coș, mergem la magazin, nu avem niciun produs, evident, pentru că nu am introdus momentan niciun produs. Mergem la aspect, personalizare. Aici putem să personalizăm tema noastră. Ce facem prima dată? Vom uploada un logo. Da? Încarcă fișiere, selectăm fișierul de la noi de pe calculator, unde l avem salvat. Eu am creat un logo pentru casa cu legume. Îl selectăm. Aici vom cropui, da? Vom tăia logo-ul în funcție de dimensiunea cerută de WordPress. Și am uploadat logo-ul creat de mine. Apăsăm pe publică ca să salvăm modificările realizate. Iată că am ajuns și la etapa în care vom crea și vom lista produsele pe magazinul nostru online. Mergem la produse și în primul rând vom crea categorii pentru produsele noastre. Apăsăm pe categorii. Aici vom completa numele categoriei. Da? Prima categorie pentru mine este legume. Putem să încărcăm și o poză, dar o vom face mai târziu. Adaugă categorie nouă. Și completez a doua categorie, fructe. Tot timpul apăsăm pe adaugă categorie nouă. Da? Ne apar categoriile în partea dreaptă, este tot în regulă. Mergem să introducem primul nostru produs. La produse adaugă nou, adaugă produs nou. Și aici, în această fereastră, vom introduce toate datele legate de produsul nostru. Avem în primul rând numele produsului. Eu voi introduce aici cartofi albi. Mai jos, la date produs, vom introduce prețul. În căsuța preț obișnuit. Și aici mai jos avem descrierea scurtă pentru produsul nostru. Descrierea scurtă apare prima. În descrierea scurtă puteți să introduceți datele tehnice. Eu voi adăuga că prețul este per kilogram. La descrierea principală a produsului voi lua un text generic și îl voi lipi aici. Mai apoi să fim atenți în partea dreaptă unde scrie categorii de produse, să alegem categoria relevantă pentru produsul nostru, un lucru pe care nu trebuie să-l uităm de fiecare dată când creăm un produs nou. Mai jos vom introduce imaginea pentru produsul nostru, vom încărca fișiere. Eu aici le-am încărcat pe toate dinainte, puteți și voi să faceți la fel sau puteți să încărcați fiecare imagine pe rând. Voi alege imaginea produsului meu. Și când consider că am completat tot,
Ne mai uităm o dată peste datele completate să fie corecte, cum este prețul de exemplu, și descrierile. Și dacă totul este în regulă, putem să apăsăm butonul publică. Tocmai ce am adăugat primul produs, putem să apăsăm pe vezi produsul și vedem cum arată. Da? Imaginea, observați, prețul este pe kilogram, apare la început și descrierea lungă este puțin mai jos. Totul pare în regulă. Putem să mergem mai departe. Putem să apăsăm pe adaugă un produs nou. În stânga, da, la produse. Sau avem în pagina produsului pe care tocmai ce l-am adăugat, avem în dreapta copiază într-o ciornă nouă. Și dacă apăsăm pe acest buton, vom vedea că ne creează un produs din produsul existent cu subtitlul copiază. Da? De fapt ne-a creat o copie a produsului deja introdus. Asta ne face munca mai ușoară. Să modificăm doar lucrurile care diferă între produse. Da? Putem să modificăm doar prețul foarte repede și numele foarte repede. Da? Sunt date care sunt la fel la mai multe produse. La fel trebuie să modificăm imaginea și să alegem imaginea potrivită pentru produsul adăugat nou. La fel, unde scrie mai jos galerie de produse, putem să adăugăm mai multe imagini pentru produsul nostru și de regulă este chiar recomandat să facem asta. Este un lucru dovedit că clienții aleg să cumpere produse care au mai multe imagini. După ce am terminat, din nou, ne asigurăm că produsul este adăugat în categoria relevantă și apăsăm din nou butonul publică. Și tocmai ce am adăugat al doilea produs. Putem din nou să deschidem produsul nou adăugat. Vedem cum arată o galerie de imagini, mai multe imagini pentru același produs. Da? Putem să adăugăm în coș. Putem să vedem coșul. Acesta este coșul de cumpărături. Momentan totul funcționează foarte bine. Ok. Eu aici am adăugat mai multe produse. Am derulat pe o viteză mai mare să nu ne plictisim. La fel și voi, fiecare adăugați toate produsele magazinului. Din nou să nu uitați de categorii. Fiecare produs să fie adăugat în categoria lui. Am adăugat și ultimul produs. Mergem la toate produsele. Putem să le vedem pe toate. Da? Aici vedem toate produsele. Vedem că toate sunt în stoc. Putem să mergem la unul dintre produse, alegem pere, apăsăm pe editează și în mijloc, la date produs, apăsăm pe inventar. Aici, asupra acestor date, vom interveni în cazul în care, nu știu, rămânem fără produse pe stoc, da? Sau, de exemplu, să poată fi comandat, da? Să apăsăm precomandă în cazul în care dorim ca produsul să poată fi comandat chiar dacă nu este în stoc și va fi livrat când ajunge în stoc. Da? Bifăm, administrează stocurile. Și atunci putem să introducem o cantitate anume pe care o avem pe magazin. Da? De exemplu, în cazul perelor, dacă avem 100 de kilograme, introducem aici 100
apăsăm actualizează și atunci magazinul nostru știe exact de fiecare dată când cumpără cineva 1 kg, 2 sau 10 să scadă din stocul pe care noi tocmai l-am menționat. Da? Deci acum avem o cantitate exactă pe stoc. Și acum, după cum am spus mai devreme, să adăugăm câteva imagini pentru categoriile noastre de produse. Mergem la produse, categorii, alegem categoria la care vrem să adăugăm o imagine, apăsăm editează, mergem jos la miniatură și încărcăm imaginea dorită. Eu adaug la fructe, o imagine cu fructe, apăsăm actualizează, mergem înapoi la categorii și la fel vom face pentru fiecare categorie în parte. Adăugăm imaginile dorite de noi. În cele ce urmează vom personaliza puțin pagina noastră principală. Da? Pagina principală a magazinului nostru. Mergem la pagini, pagina acasă creată de noi, apăsăm pe editează și aici suntem în fereastra în care putem edita această pagină. Unde avem acel plus, începe să scrii sau tastează, acolo sunt blocurile de editare. Pentru a edita această pagină vom mai adăuga un modul, mergem la module, adaugă, căutăm în bara de căutare CoBlocks și vom selecta Page Builder Gutenberg Blocks CoBlocks de la GoDaddy, acesta din imagine, apăsăm pe instalează acum. După ce s-a instalat, îl activăm. Ne întoarcem la pagini, la pagina noastră principală acasă. Intrăm să o edităm. Și acum când apăsăm pe acel plus, vedem că avem mai multe seturi de blocuri, printre care și CoBlocks, cel instalat de noi mai înainte. Da, avem tot felul de blocuri comune, de formatare, galerii și de la WooCommerce, de la motorul magazinului nostru online, avem diverse blocuri pentru construcția paginii. Mergem la CoBlocks și vedem că și aici avem o mulțime de blocuri. Unele pentru funcționalitate, altele pentru design. Noi alegem Hero pentru început. Da? Deasupra de acest bloc avem mai multe opțiuni. Vedem că aceasta selectează lățimea blocului. Noi alegem lățime completă, adică să fie întins pe toată pagina. Mai departe, la Change Layout, putem să modificăm aranjamentul elementelor din blocul nostru în mijloc, la stânga sau la dreapta. Vom alege în mijloc. La fel, Add Background Image, deja știți, mergem și ne selectăm o imagine. Ne încărcăm o imagine, eu am deja încărcată. Și acum putem să începem să modificăm textele, butoanele. Da? Putem să facem mai multe modificări în interiorul acestui bloc. Acest bloc are atât o componentă grafică, da? cum este imaginea de fundal, pentru a arăta mai bine pagina noastră de început, cât și câteva componente funcționale, cum este acest header, da? Eu scriu legume și fructe, cât și cele două butoane sau mai multe. Ok, la legume și fructe, la text în sine, putem să alegem mai multe opțiuni de formatare. Da? Eu am ales să bolduiesc textul, să-l fac mai gros. Acum, în partea din dreapta, în cazul în care nu avem
această fereastră, apăsăm pe cheița aceea de sus, setări, da? Și avem două taburi, unul cu document și unul bloc. Tabul cu document are modificările pentru întreaga pagină și tabul cu bloc are modificările pentru blocul respectiv pe care suntem noi. Da? Vedeți că se schimbă la fiecare oriunde apăsăm în blocul nostru. Avem mai multe modificări. Eu voi scoate imaginea de fundal ca să putem să vedem mai bine momentan. Rămân cu fundal alb. Vedeți că am la fiecare un fel de sub-blocuri, da? De sub-elemente de construcție. Header-ul, textul de sub și butoanele. La text, în partea din dreapta, vedeți că avem mai multe opțiuni, printre care și opțiunile de culoare, de a seta culoarea. Eu voi alege un alb, ca să poată fi vizibil și lizibil pe fundalul pe care îl vom încărca din nou, da, pe imaginea noastră. Voi alegeți în funcție de imaginile pe care vreți să le puneți în spate. Îmi adaug din nou imaginea ca să se vadă mai bine. O încărcăm sau respectiv eu o am deja încărcată. După cum vedeți, imaginea este în spate, textul este în față, am ales culoarea albă ca să se vadă, da? Avem mai multe opțiuni de formatare. Putem să-l facem mai mare, să schimbăm fontul. Și la fel în partea din dreapta avem mai multe opțiuni cu care vă puteți juca să vedeți fiecare ce face și cum influențează designul din partea stângă, da, din pagina noastră. La fel la fundal, vedeți, la setările fundalului o să alegem o opacitate mai scăzută, da, către negru, pentru ca textul nostru să fie și mai lizibil decât până acum. Al doilea text îl voi șterge, înlăturăm blocul, da? Și trecem să edităm cele două butoane. Când apăsăm pe unul dintre butoane, vedeți că ni se deschide în partea dreaptă setările. La setările de culoare putem să alegem culoarea de fundal a butonului în sine și culoarea textului care vine deasupra de buton. Culoarea textului care va deveni un link mai târziu, da? Eu voi scrie legume, îmi formatez puțin textul, să-l fac mai gros și vreau să scriu cu litere mari. Ok, nu este capitalize, este uppercase. Perfect. Avem și stiluri. Încercați-le, vedeți care vă plac. Aici deja este pur și simplu o treabă de gust, ține de cum vă place să arate prima pagină. Da? Voi face și al doilea buton. Îl voi face la fel. Și acum vom modifica linkurile unde suntem transferați în cazul în care apăsăm pe unul dintre cele două butoane. Noi avem nevoie de linkurile pentru cele două categorii, pentru legume și fructe, cum am scris și pe butoane, și le vom lua din magazinul nostru. Apăsăm pe magazin, mergem la una dintre legume și avem la categorie legume. Da? Putem să apăsăm acolo și astfel avem linkul, îl copiem și îl trecem în bara în care se introduce URL-ul la acel buton. La fructe
Putem să facem la fel cum am făcut la legume sau putem să modificăm sus în bară, în adresă, în bara de adresă, în loc de legume să trecem fructe și va funcționa. Adică în loc de prima categorie să introducem a doua categorie. Eu voi modifica puțin culoarea butoanelor. Voi merge pe un gri mai închis. Asta e. Îl voi copia. Voi copia codul de culoare pentru a putea să-l folosesc și la cel de-al doilea buton. Unde îi dau paste. Nu uităm să dăm actualizează și putem să vedem cum arată prima pagină în momentul de față. Avem un banner cu o imagine în partea de sus a paginii, cu un titlu și cu două butoane, care, după cum vedem, funcționează. Mai departe, vom crea un nou bloc de la plus. Alegem un bloc din cele oferite de WooCommerce și voi alege blocul produse selecționate. Aici, după cum vedeți, acest bloc afișează o grilă cu o colecție de produse selecționate. Putem să alegem noi ce produse să apară în această secțiune pe care o creăm acum. Eu mi-am ales produsele care vreau să fie afișate aici în față, pe pagina principală. Vedeți, sunt afișate pe coloane. Mai departe, voi alege un alt bloc de la elementele de aranjament. Voi alege ceea ce se numește un distanțier și exact asta și face. Da? Adaugă o distanță între două secțiuni. Atât tot. Puteți să o modificați, mai mare sau mai mică, în funcție de preferințe și în funcție de nevoie. Adăugăm încă un bloc, paragraf, de data asta. Vrem să introducem un titlu. Da? La mine va fi cele mai vândute. Îl formatăm puțin. Ducem titlul în centru. Putem să alegem ce font vrem, ce grosime și, bineînțeles, ce mărime la font. Ok, eu voi alege un 40. Arată bine. Ca să-l mutăm mai sus sau mai jos, ne folosim de acele săgeți din stânga blocului sau îl prindem și îl mutăm manual. Voi muta și distanțierul. Ok. După cum vedeți, merge și mai simplu apăsând pe acele săgeți. Pentru a-l muta în sus sau în jos. Adăugăm un alt bloc de desubt de text. Vom căuta la elemente de aranjament și vom alege un separator. Acesta are o funcție de separare, exact cum îi spune numele, ca element grafic între două alte elemente. Actualizăm și mergem să vedem pagina, cum arată, ce am făcut, ce modificări am făcut în plus. Da, vedem titlul, cele mai vândute, acel separator grafic și produsele noastre care la fel funcționează. Dacă apăsăm pe ele ne duc direct în pagina de produs, unde avem și alte produse similare. Și în stânga și în dreapta avem produsul dinainte și produsul următor. Ok, înapoi la pagina noastră. Continuăm să mai adăugăm elemente.
Adăugăm încă un bloc. La cele mai folosite vom vedea că apar blocurile pe care le-am folosit mai înainte sau cel mai des. Adăugăm din nou produse selecționate. Ne alegem produsele pe care le dorim afișate. Apăsăm gata. De data asta am ales 4 produse și după cum vedeți nu arată prea bine. Din cauza că sunt 3 pe coloană și după aceea mai vine încă una stingheră. Așa că vom modifica numărul coloanelor și vedeți, odată ce am ales numărul coloanelor egal cu numărul produselor alese, arată mai bine. Da? Miniaturile lor sunt mai mici și se încadrează foarte bine. Mai jos putem să alegem după cum vrem să fie ordonate aceste produse. La fel, putem să introducem altele în locul celor alese. Da? De aici putem să edităm, de fapt, ce produse să fie prezente. Și la fel, mai multe opțiuni. Ok, mai departe, adăugăm din nou un distanțier, îl mutăm deasupra, adăugăm un paragraf sau să alegem o altă variantă, mergem deja la un paragraf creat și de la cele 3 puncte facem un duplicat pe care la rândul lui îl mutăm unde dorim noi și îl edităm ca atare. Da? Deci orice element poate fi duplicat pentru a face mult mai simplu acest proces de construcție a paginii noastre. Mergem să vedem din nou modificările. Tot timpul e bine să ne verificăm. Să vedem cum arată de fapt în realitate, cum ar vedea cineva modificările pe care le facem noi în spate. Înapoi, în ecranul de editare a paginii noastre, facem din nou un duplicat la un alt paragraf, îl edităm cum vrem și îl mutăm în locul în care ne interesează. Da? Aceste produse la reducere le voi pune aici la mijloc. Voi crea un nou bloc și vom căuta în blocurile create de WooCommerce. Vom căuta un bloc specific pentru produsele la reducere. Da? Acesta este produse de vânzare în română. On sale este în engleză. După cum vedem, nu avem produse la reducere. Da? Trebuie să modificăm câteva produse, să le modificăm prețul pentru a apărea că sunt reduse. Da? Intrăm în oricare produs vrem, mergem la preț, la date produs preț și la prețul de vânzare adăugăm un alt preț pe lângă cel normal, pe lângă cel obișnuit. Actualizăm, mai alegem câteva produse, să le modificăm la fel. Eu intru la varza albă, merg jos la prețul de vânzare și adaug, bineînțeles, un preț mai mic decât prețul obișnuit. La fel și la castraveți. La prețul de vânzare adaug un preț mai mic și actualizez. Acum, dacă mergem pe pagina noastră, vedem că acel modul, că acel bloc s-a populat cu produsele noastre modificate, cu produsele noastre care sunt reduse. Mai trebuie să adăugăm acel distanțier, duplicăm un distanțier existent sau orice bloc existent și îl mutăm în locul dorit de noi. Ok, mai departe, creăm un nou bloc. De data asta căutăm în CoBlocks blocul numit Social Profiles. Da? Profilele de social media.
Din nou, e un element atât grafic, cât și foarte funcțional. Da? Clienții noștri pot să dea click de la noi de pe site să ajungă pe oricare din profilele noastre de social media. La fel, acest bloc îl edităm în partea dreaptă, la setările blocului, mergem la stiluri, aici avem formele pentru aceste icoane, putem să alegem oricare dintre ele, oricare vă plac. La icon settings, da? Setările icoanelor, dacă deselectăm social icons, vom avea culorile alb-negru sau putem să selectăm orice alte culori mai jos la setele de culoare. Setăm mărimile icoanei și a cercului în funcție de preferințe din nou și de cum arată bine pe pagina fiecăruia. Și la profile vom adăuga linkurile către profilele noastre de social media. Da? Eu voi alege semnul diez la care vreau eu să fie afișate. Da? Semnul diez e considerat ca un link. Actualizez și dau reload la pagină. Vom vedea că în josul paginii apare acest modul cu cele 3 profile de social media alese de mine. Fiecare alege câte dorește. Mai adăugăm spațiu unde mai avem nevoie pentru a arăta bine. Înainte sau după orice modul dorim. Actualizăm. Mergem să vedem pagina. Arată foarte bine, da? Suntem mulțumiți de acest aspect. Mergem la magazin și în partea din dreapta observăm că avem ceea ce se numește right sidebar, da? O bară laterală în partea dreaptă sau în partea stângă. Se poate găsi în oricare din aceste părți. Pentru a elimina această bară laterală, mergem la aspect, piese și vedem că avem o căsuță intitulată bară laterală în care sunt la rândul lor mai multe piese, cum se numesc ele, pe care dorim să le eliminăm. Le apucăm efectiv cu mouse-ul, le prindem cu mouse-ul din dreapta și le dăm drumul în stânga. Ne asigurăm că în acea căsuță, numită bară laterală, nu mai există nicio piesă. Și acum, dacă mergem pe pagina noastră, vedem că arată mult mai bine, fără acea bară laterală. În următorul capitol vom modifica meniul magazinului nostru online. Pentru a modifica meniul nostru, mergem la aspect, meniuri și unde scrie structură meniu, nume meniu, vom introduce acolo numele meniului nostru. Putem să-i spunem cum dorim. Eu îi spun meniu principal. Apăsăm creează meniu și vom merge în partea stângă la pagini, vizualizează tot. Din orice categorie de acolo putem să adăugăm în meniu un link. Da? De oriunde. De la pagini, de la articole, legături personalizate, putem să creăm noi linkuri personalizate și așa mai departe. Mergem la pagini, vizualizează tot și ne alegem pagina acasă și pagina magazin. Apăsăm adaugă în meniu și de la afișează locația ne alegem locațiile unde dorim să fie afișate. Meniu principal și meniu portabil și apăsăm pe salvează meniul. Mergem să vizualizăm pagina noastră și vedem că meniul nostru s-a schimbat cu cele 2 legături pe care le-am personalizat mai înainte. Da? Acasă și magazin. În dreapta avem coșul. Mergem înapoi la meniuri. Mergem la pagini. Adaugă pagină. Creăm încă o pagină denumită contact. Da? Orice magazin online trebuie să aibă o pagină denumită contact. Mergem înapoi la aspect meniuri și adăugăm pagina contact
la meniul nostru. Salvăm meniul și mergem să observăm că a fost adăugat. Mai departe ne întoarcem la meniuri. Apăsăm unde scrie creează un meniu nou. Trecem în alt nume, eu i-am spus autentificare. Și aici vom adăuga, în acest meniu, vom adăuga contul meu. Da? Există la pagini, se numește contul meu. Și dacă apăsăm selectăm unde vrem să fie afișat acest meniu, eu selectez în meniul secundar, apăsăm salvează meniul și mergem din nou să vedem pagina. Acolo, da, undeva sus în dreapta, lângă bara de căutare, apare contul meu. Această legătură, contul meu, va fi folosită de către clienți să se autentifice sau să-și creeze un cont nou pe magazinul nostru. În această etapă vom configura setările WooCommerce, da? Cum i-am spus, motorul magazinului nostru online. Deci mergem la WooCommerce, setări și aici observăm că avem foarte multe opțiuni. Da, avem setări generale, produse, livrare, plăți, conturi și confidențialitate, e-mail-uri, integrare și avansat. La opțiunile generale avem adresa, locațiile în care alegem să vindem. Îmi scrie aici la mine vinde în toate țările. Eu voi alege România. Putem să alegem să vindem în toate țările cu excepția, de asemenea. Da? Eu voi alege simplu România. Mai avem locații de vânzare, activează taxele, activează cupoane. Vrem să fie activat acea opțiune. Moneda, dacă e bună, o lăsăm așa, dacă nu o modificăm și salvăm. La tabul de produse avem la fel mai multe opțiuni. În mare aceste opțiuni sunt selectate cum trebuie. Noi mai avem doar de selectat acea căsuță unde scrie recenziile pot fi lăsate de către proprietarii verificați. Atât. Și salvăm modificările. Trecem mai departe la livrare. Aici avem România, dacă țineți minte de la început. Când am setat WooCommerce-ul, când l-am instalat, intrăm să edităm. La metodă de livrare adăugăm o metodă de livrare. Avem 3 variante, forfetar, livrare gratuită și colectare locală. Noi vom alege livrare gratuită. Pe lângă livrarea gratuită mai adăugăm o altă metodă de livrare, cea care se intitulează forfetar. Da, la stare taxă selectăm niciuna și la cost selectăm costul dorit de noi pentru livrare. Eu aleg 10 lei. O să editez, să schimb din nou denumirea pentru fiecare metodă de livrare. Și eu pe cea cu taxă o voi intitula livrare la domiciliu. Și pe cea gratuită o voi intitula ridicare personală. Da? Vedem aici că putem să alegem sub ce formă să se activeze această livrare gratuită. Salvăm modificările, trecem la plăți. La plăți avem activat de la început numerarul la livrare. Putem să modificăm denumirea acestei plăți. Momentan alegem doar această plată, numerar la livrare. Pe lângă această metodă de plată, numerar la livrare, mai există și alte metode, doar că unele dintre ele trebuie implementate, cum ar fi plata cu cardul, da? Și trebuie făcut un contract pe firmă cu oricare dintre procesatorii de plăți din România care oferă astfel de servicii. Și mai există și PayPal,
dar despre aceste metode vom discuta în alte tutoriale. Mai departe, trecem la conturi și confidențialitate. La finalizare vizitatori, permite clienților care nu au cont să plaseze comenzi. Debifăm această opțiune. În schimb, o bifăm pe următoarea, permite clienților să se autentifice într-un cont existent în timpul finalizării comenzii. Da? La creare cont le avem pe toate bifate și aici cam astea sunt modificările de care este nevoie. La e-mail-uri, acestea sunt e-mail-urile care sunt trimise automat de sistem către client sau către administratorul magazinului online. Eu, fiind administratorul magazinului online, primesc de fiecare dată când se plasează o comandă nouă, de exemplu, sau de fiecare dată când se anulează o comandă sau când o comandă este eșuată. La fel, clienții primesc la rândul lor e-mail-urile prestabilite, confirmarea comenzii și așa mai departe. La fel, le putem trimite clienților și anumite note alături de aceste e-mail-uri. Aceste e-mail-uri pot fi modificate de către noi sub orice formă și la fel aceste e-mail-uri pot fi activate sau dezactivate. Mai departe avem integrare, unde nu ne interesează momentan. Mai departe avem setările avansate, unde totul este în regulă. Nu trebuie să modificăm nimic. Mai departe, mergem la WooCommerce cupoane și vom crea primul nostru cupon. Cupoane de reducere, evident. Îi vom trece un titlu. Eu am ales 10 fructe. De aici mai jos, descrierea este specială pentru noi, pentru administrator, să știm despre ce este vorba. Da, cum am scris eu aici, 10% discount fructe. Bun, la tipul de reducere, avem reducere în procent, reducere fixă coș și reducere fixă produs. Alegem ce fel de reducere ne dorim noi. Da? Eu am ales reducere în procente, pentru că am scris cam 10%. Valoarea, trecem valoarea pe care o dorim, da? Acum am, în cazul meu fiind 10%, voi trece 10. Data expirării cuponului, nu trecem niciodată sau trecem o anumită dată dacă dorim ca această campanie de reducere să dureze până într-un anumit punct. Mai departe, în stânga, trecem la restricții de utilizare și aici modificăm în funcție de dorințele fiecăruia. Da? Dacă dorim ca acest cupon să se activeze doar atunci când se cheltuie o sumă exactă de bani, o sumă minimă de bani, da? Cum am trecut eu în cazul ăsta 50, deci cuponul meu va fi activ doar dacă acel client care vrea să-l folosească cheltuie 50 de lei. Minim 50 de lei. Mai departe putem să alegem exact categoria de produse, da? Asupra căreia cuponul nostru vrem să aibă efect. Mai departe trecem la limita de utilizare și aici este foarte important, trebuie reținut. Limita de utilizare per cupon înseamnă de câte ori dorim ca acel cupon să fie utilizat. Normal, nu scriem nimic aici, pentru că dorim să fie utilizat de cât mai multe ori, adică de cât mai mulți clienți. Da? Și jos de tot avem limită de utilizare per utilizator. Acolo vom trece 1 sau 2 sau 3, de câte ori dorim noi ca acel cupon să poată fi utilizat de același utilizator. De aceea eu am trecut 1. Deci cuponul să poată fi utilizat o singură dată de către un utilizator. Publicăm acest cupon și îl copiem să vedem dacă putem să-l folosim. Da? Mergem în magazinul nostru să încercăm. Adăugăm în coș mere. Avem un coș în valoare totală de 18 lei. Vedem aici livrarea, cum am
selectat-o noi. Încercăm să folosim cuponul. Și primim un mesaj de eroare. Suma minimă acoperită de acest cupon este de 50 de lei. Deci, utilizatorul este atenționat că trebuie să cheltuie 50 de lei pentru ca acest cupon să fie eligibil. Încercăm să mărim cantitatea la brocoli. Da, avem un cost total de 60 de lei. Aplicăm cuponul și cuponul a fost aplicat cu succes. Dar, după cum vedeți, a fost aplicat doar la fructe. Doar la produsele care se află în categoria fructe, pentru că noi asta am ales când am creat cuponul. Da? Acest cupon nu a fost aplicat la întregul coș. Dacă scoatem legumele și mărim cantitatea de fructe, ca să avem un coș care să însumeze minim 50 de lei, și aplicăm direct din nou cuponul, vom vedea că acum cuponul a fost aplicat la întreaga sumă a coșului. Să nu uităm, cupoanele sunt o unealtă foarte importantă de marketing. Alte unelte de marketing importante pe care le avem la îndemână pe magazinul nostru online sunt recomandările de produse. Dacă mergem să edităm un produs, vedem că avem la produse legate două căsuțe pe care le putem completa. Una se intitulează Upsells și una se intitulează Vânzări încrucișate. Aici putem să scriem numele oricărui produs și ne va apărea, să putem să-l selectăm. La fel și în cealaltă căsuță. În asta am scris banane. La Upsells am scris ardei gras. Actualizăm. Și mergem să vizualizăm produsul. Vedem cum magazinul ne indică că s-ar putea să ne placă și un alt produs, pe lângă cel la care ne uităm acum. Da? Și dacă îl adăugăm în coș, mergem să vedem coșul, vedem cum în momentul cumpărării efective ne apare încă un produs recomandat. Da? Am putea fi interesați și de produsul banane. Așa că nu uitați de aceste unelte foarte, foarte folositoare. Online-ul nu mai reprezintă de mult doar un avantaj competitiv. Online-ul reprezintă în schimb o stare de fapt a business-ului actual, prin urmare să-ți adaptezi afacerea în mediul digital nu este o problemă de dacă să o faci, ci cât de repede poți să o faci. Acest tutorial reprezintă doar o mică parte din ceea ce înseamnă să-ți digitalizezi business-ul. Urmează și alte etape importante pe acest canal în tutoriale viitoare. Și am să enumăr doar câteva dintre ele, cum ar fi cum ne alegem canalele de comunicare în online, da? Prezența în online a business-ului în sine, cum e website-ul firmei sau în cazul nostru magazinul online, paginile de social media sau reclamele, de la awareness până la conversie, de la clienți care aud de noi pentru prima dată până la cei care cumpără de la noi și ne recomandă. După aceea avem nevoie de trafic pe magazinul online, da? Vom discuta despre atragerea de trafic, fie că vom face asta în mod organic, prin SEO, adică prin Search Engine Optimization, da? Optimizarea pentru motoarele de căutare, sau vom plăti pentru a aduce clienții la noi pe site. Un alt demers important este reprezentat de obținerea de date despre clienții noștri și despre comportamentul lor la noi pe magazin. Și vom face asta prin heatmaps, prin pixelul de la Facebook sau prin codul de analytics de la Google. Ca să nu discutăm și despre părțile legale ale unui magazin online, da? Ale unui business în online, despre facturări, despre paginile cu politicile de confidențialitate, despre pagina cu termeni și condiții și despre GDPR. Ok, cam asta a fost. Nu uitați să dați un like și un subscribe
dacă v-a plăcut și dacă ați considerat informațiile din acest tutorial folositoare. Până data viitoare, numai bine și spor la vânzări!